Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii iunie, perioada cuprinsă între 15 până pe 21 iunie inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura, pentru voi, dragilor din Zodia Fecioară, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici și care mă susțineți prin fiecare comentariu, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Dacă sunteți noi pe acest canal și vă urez pentru început bun venit, dar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem care este energia voastră, dragii mei, din Fecioară pentru această săptămână. Haideți să vedem acum o energie de pământ care vă și caracterizează. Să vedem și ce anume, ce planetă va pune în mișcare această energie de pământ. Mercur, interesant, comunicare, călătorii scurte. Haideți să vedem și cum se va manifesta această energie pentru voi, dragilor din Fecioară. Și profit de acest lucru să am eu știu cum să-i spun, un personaj care face ce face și face alte conturi și intră și mă tot jignește, care are o problemă. Trebuie să-l avertizez că jignirile nu au ce căuta aici, nu contează. Eu nu oblig pe nimeni să mă placă și nici nu am susținut că sunt perfectă și că ceea ce spun eu e literă de lege. Dar nici să stau fără să iau atitudine în fața unor oameni care nu au scrupule și care din propriile lor frustrări să răzbună pe oameni care practic nu le fac absolut nimic. Așa că, domnule Ioni, sau ce nume vei avea, indiferent că ești femeie sau bărbat, dă dovadă de cei 7 ani de acasă, cel puțin. Și nu mai jigni lumea nici aici, nici pe alte canale, că nu e frumos. Bun. Trecem la lectura voastră. A fost așa o mică paranteză pe care am simțit nevoia să o fac. Deci avem o energie de pământ, îl avem pe Mercur și o femeie săgetător. Deci nu o femeie, o energie feminină de săgetător. Posibil ca unii dintre voi chiar să aveți legătură cu această zodie a săgetătorului. Dacă nu, maniera în care voi vă veți manifesta în această săptămână va avea foarte mult legătură cu această energie a săgetătorului. Ce înseamnă asta? Înseamnă că va fi o săptămână în care veți fi mult mai stabili, mult mai practici, vă veți orienta foarte mult pe lucrurile care chiar contează și pe rezultatele pe termen mediu și lung. Cum o veți face? Ajutați de Mercur prin dialog în primul și în primul rând, prin comunicare, printr-o gândire mult mai atentă, prin discuții, prin schimb de informații și prin modul în care voi veți analiza lucrurile. Cum, de asemenea, putem vorbi și de drumurile scurte. Se știe că Mercur nu ne vorbește doar de informații, de comunicare, ne vorbește și de intelect. Posibil în această săptămână să vedeți lucruri pe care poate înainte nu le percepeați sau nu le vedeați foarte bine, tocmai pentru că veți primi și niște informații importante de care va trebui să țineți cont. Pe de altă parte, această
energie feminină a Săgetătorului îmi vorbește de o anumită independență, de o personalitate foarte puternică în această săptămână și veți simți așa tendința să vă exprimați la nivel personal cel puțin, să fiți un pic mai exigenți, să nu acceptați compromisuri ușoare și să nu cedați ușor, mai ales dacă vorbim de relații. Aveți această tendință totuși, pe lângă aceste lucruri destul de tăioase, totuși să știți că veți atrage atenția asupra voastră. Și de aici poate și această comunicare foarte, cum să spun eu, foarte prezentă. Veți avea, să zicem așa, nu veți fi destul de simpli, să spunem, de înțeles, dar nici nu veți ceda foarte ușor. Veți avea o atracție în această săptămână, dragilor, mai ales doamnele. Voi veți atrage, dacă asta stă în interesul vostru, veți atrage bărbații, dar într-un fel sau altul parcă și speriați așa un pic. Bun, dați dovadă de foarte mult caracter, de foarte multă personalitate, așa per general. Pentru că vreți să faceți lucrurile, interesul vostru este să faceți și să obțineți și să rezolvați situații cât mai stabile și cât mai pe termen lung. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 15, până pe 21 iunie. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Haideți să vedem. Și avem un 9 de spade, 7 de monede, 10 de bâte, o regină de cupe și surpriza săptămânii. Cineva vă cam necăjește pe la locul de muncă, ia să vedem cine. Clarificăm, te rog, 9 de spade pentru dragii mei din Fecioară, săptămâna 15-21. Clarificăm 7 de monede. Clarificăm 10 de bâte. Clarificăm regina de cupe. Și clarificăm surpriza săptămânii. Clarificăm surpriza săptămânii, te rog. Bun. Haideți să vedem. Pe partea profesională avem un 9 de spade care vine dintr-un 2 de cupe, 10 de cupe și un cavaler de bâte. Dragii mei dragi, este cineva cu care voi v-ați înțeles bine la locul de muncă, că e un șef, că e un coleg, că e un asociat, un partener, un colaborator de afaceri. Voi v-ați înțeles totuși bine cu acest personaj, doar că din cauza impulsivității ori a voastră, ori a acestei persoane, pentru că vedem aici zodii de foc, berbec, leu sau săgetător, cu acest cavaler de bâte spune că pe planul ăsta al muncii, din cauza impulsivității, posibil ori s-a făcut o greșeală, nu neapărat voit, poate din grabă, sau ori voi v-ați concentrat mai mult pe viteză decât pe a face lucrurile bine. V-ați grăbit cu ceva. Și acest 9 de spade eu nu-l văd neapărat ca pe un dezastru, să spunem așa, îl văd mai mult o teamă, o lipsă de acțiune. O lipsă de acțiune, tocmai pentru că ceva aici s-a greșit. Ceva s-a greșit.
A fost, orică trebuie să schimbați voi ceva. Acum, eu aș vedea-o mai degrabă, nu știu, și pentru cei care ați dat un interviu. Din ce văd eu aici, e posibil să vă fi creat, persoana care v-a făcut interviu, să vă fi creat o imagine de personaj foarte, cum să spun eu, foarte dur, foarte impulsiv. Și dacă n-ați făcut voi o greșeală tocmai din impulsivitate, e posibil să, cum să spun eu, parcă să se fi mișcat lucrurile foarte rapid. Ceva s-a precipitat aici cu acest cavaler de bâte. Și aici, cum am mai spus, putem vorbi cu doiul de cupe de un interviu care pe voi vă stresează. Încă n-ați primit răspunsul posibil la acest interviu. Este, eu aș spune, e vorba și de o compatibilitate între voi și ori o altă persoană cu care voi lucrați în echipă, dar e ceva care îmi dă cu virgulă aici. Dragilor, eu aș spune că la voi noul ăsta de spade vine mai mult de gânduri în exces. Nu știu, de o teamă de un rezultat, vis-a-vis de o situație profesională care poate să aibă legătură, cum am mai spus, ori cu vreun interviu pe care voi l-ați dat, ori cu vreo greșeală făcută din grabă, să spunem așa. Pe de altă parte, eu aș spune că nu e vorba de nimic rău, ci pur și simplu e cum gândiți voi. Stresul pe care voi îl acumulați, tocmai pentru că probabil încă nu ați aflat un rezultat. S-a întâmplat prea rapid și e vorba, cum am mai spus, ori de o colaborare, ori de un parteneriat, ori de o înțelegere între voi, o promisiune între voi și altcineva, un acord. E mai mult e ceea ce vă trece vouă prin cap, e o tensiune mai mult mentală, pentru că nu știți cum se va termina sau care va fi răspunsul. Pe partea banilor avem un 7 de monede provenit din nebunul. În această situație, eu aș spune că voi ori ați început un proiect nou, la care v-ați asumat, să zicem așa, și un mic risc, dar eu aș zice că este totuși, va mai dura. Nu știu în ce ați investit voi, dar deocamdată rezultatele există potențial, asta pot să vă spun și chiar puteți să vedeți acest mic potențial în această săptămână. Cu 7 de monede. Este o situație în care voi ați investit nu doar bani. Posibil să fi investit și un pic de energie și e ceva care crește, dar crește încet. Ori că ați început să strângeți, nu știu, ați zis, domne, hai să uite, las acum nu știu câte luni sau un an de zile sau 2 în urmă, uit de banii ăștia, îi bag acolo într-un cont și uit de ei. Da? Ca ei să crească, să zicem. Da? Un exemplu. Ei cresc, dar desigur cresc încet. Dar e o creștere care pe termen lung va avea un potențial bun. Pe de altă parte, poate că ați investit într-o afacere sau ați investit în ceva anume, rezultatele, așa cum am mai spus, se întrevăd oarecum, apar niște semne care să-ți justifice că totuși ai acționat cât de cât matur,
da? Nu te-ai aruncat așa cu ochii fără să gândești bine lucrurile, doar că nu apare încă rezultatul ăla mare, așteptările, banii ăia mulți pe care voi îi așteptați, dar ceva semnale se vor vedea. Aici apare și o stare de nerăbdare vis-a-vis de o situație financiară în care voi v-ați implicat și care a avut și anumite riscuri. A implicat și anumite riscuri. Pe partea relației avem un 10 de bâte provenite de la Marele Preot. Dragilor, voi s-ar putea să fiți în această perioadă, e și perioada anunților, de ce să nu ne gândim, să fiți foarte aglomerați, foarte împovărați, poate de un eveniment creștinesc, că este un botez, că este o nuntă, ceva care are legătură cu un preot. Pe de altă parte avem și zodia Taur. Asta îmi spune că se pune o anumită presiune pe voi din partea unui personaj care ține foarte mult la anumite tradiții, la anumite obiceiuri, care impune anumite reguli clare, care impune o anumită planificare și, nu știu, este cineva destul de rigid sau prea moralist în relație și care pune aceste reguli mai presus de sentimentele voastre și uneori poate că atât, nu știu, poate voi, depinde de voi, aici voi adaptați, dacă sunteți voi sau este persoana voastră de interes. Dar e posibil ca unul dintre voi să nu se adapteze foarte bine la anumite schimbări în cuplul vostru sau la nevoile celuilalt. Ceea ce duce la acest 10 de bâte, care pe partea asta a relației aduce destul de multă presiune, aduce o responsabilitate crescută care pică pe umerii unuia dintre voi, ori poate că, nu știu, v-ați făcut voi un plan comun destul de complex, destul de greoi, iar gestionarea acestui plan pică pe umărul unuia dintre voi. Adică nu prea e echitabil, să spunem așa. Pe de altă parte, putem vorbi de niște probleme de familie și în cazul acesta aș spune că pentru cei care vă aflați într-un cuplu, într-o relație, este nevoie să cooperați, să împărțiți, ca să spunem așa, sarcinile, în așa fel încât totuși povara acestor responsabilități să nu o ducă decât unul singur, pentru că toată această povară de fapt nu aduce decât și mai mult stres și mai multă tensiune între parteneri și uneori clar, unul dintre voi se va resimți purtând această greutate și se va epuiza. Cei care sunteți singurei, avem o regină de cupe care vine cu un succes pentru voi. Această regină de cupe e reprezentată de zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion, iar pentru voi cei singurei se pare că reprezintă o relație destul de stabilă, destul de serioasă și care dă dovadă de foarte multă maturitate, cel puțin în plan emoțional. Este de unde vine această energie și să știți că are gânduri de viitor. Vine de la un 6 de bâte. Vine de la un succes pe care poate unii dintre voi l-ați avut și ați atras atenția, să spunem așa, aceste energii. Nu știu, orică ați fost voi la vreun eveniment așa important, unde voi ați interacționat social, a fost ceva, cum să spun eu, orică e un succes al vostru, ați celebrat ceva ce pentru voi a reprezentat o victorie, un succes și apare această energie. O persoană sensibilă, o persoană empatică, o persoană care, așa cum am mai spus,
chiar vrea ceva stabil, vrea ceva serios și o persoană înțeleaptă. Dacă nu, poate voi aveți lună Venus sau poate chiar ascendentul într-o zodie de apă și în cazul acesta cam de același lucru vorbim. Voi sunteți cei care încet, încet se pare că atrageți acele relații stabile, serioase, cereți la rândul vostru înțelegere, respect reciproc și vreți ca atunci când vă duceți la o întâlnire, de obicei să fie persoane cât mai mature, cel puțin din punct de vedere emoțional. Haideți să vedem surpriza săptămânii. Surpriza săptămânii vine cu un 7 de spade, interesant, nu? Și de unde vine acest 7 de spade? De la Marea Preoteasă, Arcanul Major Carul și un as de cupe. Dragilor, eu am impresia că voi aveți un plan bine pus la punct, pe care nu-l spuneți, sau nu, cel puțin nu-l spuneți oricui. Ceva discret, o strategie, o planificare. Asta nu înseamnă că este ceva negativ. De ce? Pentru că totuși și Marea Preoteasă ne vorbește cam de același lucru. Sunt anumite lucruri care încă nu le spuneți, aveți o anumită informație la care parcă ori iese treptat, ori voi dați drumul treptat. E ca și cum ai ști ceva, dar încă nu e clarificat complet. Carul, de asemenea, avem zodia Rac. Poate vă spune ceva. Carul îmi vorbește de ceva rapid, care vine în urma unei decizii ferme și care poate debloca ceva care stagna, care era blocat. Așa că avem ceva pozitiv cu asul de cupe. E o situație care nu este încă complet vizibilă, așa cum am mai spus, dar care se activează rapid și duce către un rezultat pozitiv. Da? Poate să, nu știu, ceva să apară în această săptămână. Poate să fie sub forma unei oferte bune, un nou început, chiar și emoțional. E ca și cum ai zice ceva parcă se întâmplă în spatele scenei. Da, interesant, nu? Poate este vorba despre o situație pe care voi cumva o bănuiți și pentru care voi ați vrut să și aflați niște informații, tocmai de aceea avem și planeta Mercur aici. Haideți să vedem acum și mesajul pentru voi, mesajul lui Daniel, care ne spune în felul următor. Ai o decizie de luat, cântărește bine opțiunile împreună cu Daniel pentru a găsi drumul. Dragilor, de fapt, cu sau fără îngerul Daniel, ideea este că înainte de a lua această decizie importantă în această săptămână, să vă cântăriți bine, să puneți atât părțile pro cât și părțile contra și ideea este să nu vă grăbiți. Să nu vă grăbiți și cred că să vă folosiți istețimea. Mai ales că avem și pe Mercur, care practic despre asta ne vorbește, nu doar de comunicare, cât și de intelect, de cum procesați voi informația pe care o primiți, de agilitatea voastră mentală și de fapt, așa cum am mai spus, voi veți vedea lucruri pe care înainte poate nu le puteați percepe. Apare curiozitate, poate cu membrii din familia voastră sau vis-a-vis de anumiți membri din familia voastră și posibil implicarea lor într-o anumită situație. Așa că, indiferent de ce decizie aveți de luat, cântăriți bine datele problemei, opțiunile care le aveți și informațiile pe care le obțineți. Bun, dragii mei,
Cam aceasta a fost lectura pentru voi. Vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine. Și nu uitați, până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, suflete frumoase, gândiți înalt, zburați înalt și lăsați desigur ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.